Bună și bine am revenit la Nagarjuna, Arya Nagarjuna. Încă suntem la capitolul 18, în care se discută despre vacuitatea persoanei și vacuitatea părților unei persoane. Sau poți să spui vacuitatea lui eu și al meu. Următorul verset. Deci asta e o discuție clasică în ultima linie despre ce și takpa. Ce înseamnă să fie întrerupt, aceeași rădăcină și întorge ciopa, diamond cutter, tăieturul de diamante, deci înseamnă tăiat și are aceeași rădăcină. Ce înseamnă? Lucrurile pur și simplu se opresc, sunt discontinui. Ceva e în flux și deodată are o discontinuitate. Și celălalt înseamnă că se continuă la nesfârșit. Acestea sunt cele două extreme. Este interesant că ele nu sunt un pericol cu adevărat în practica noastră, ci este rezultata unei practici incorrecte. Deci dacă tu crezi că soțul vine de la el însuși, atunci el nu s-ar putea schimba niciodată. Și implicațiile, acestea două sunt implicații. Implicația este că el ar fi la nesfârșit la fel. Ar continua să fie la fel dacă vine de la el însuși. Iar implicația de a gândi că nu vine de la el însuși, nu vine din nicio altă parte, e cepa. Înseamnă că pur și simplu o să iasă din existență. Adică ieșirea din existență, ca și când ai clipi adică rezultatul de a gândi în felul ăsta și apoi eternalismul cumva, adică implicația de a fi mereu la fel, felul de gândire. Deci cum au astea legătură cu cauza și efectul? Asta înseamnă că orice se întâmplă datorită altcuiva, altei cauze, și asta este un cuvânt simpatic în budism. Înseamnă că lucrurile vin din alte lucruri. Și asta este denumirea interdependenței. Dacă lucrurile vin din alte lucruri, dacă băltoaca de pe podea vine dintr-o scurgere din țeavă, atunci eu pot stopa aceste băltoci. Trebuie doar să repar scurgerea. Deci dacă înțeleg interdependența, că ceva se întâmplă și apoi altceva se întâmplă, dar aici zice așa, că orice se întâmplă pe baza altcuiva, altceva, nu ar fi chiar așa. Ce înseamnă? Nagarjuna zice că dacă ceva s-a întâmplat în funcție de altceva, într-un fel, nu ar fi ceea ce este. Și e confuz. Pare că Nagarjuna iar ne confuză în stilul lui, ne confuzează. Hai să vedem comentariul. Cioni Lama o organizează sub forma unei dezbateri. Hai să luăm orice rezultat care reiese din dependență de orice cauză specială, particulară. Noi putem spune, într-un sens provizoriu, că nu e una și aceeași ca și cauza lui. Dacă a venit prin dependența de o cauză, noi putem spune că nu e acea cauză. Deci, dispoziția asta de a spune că nu este cauza, provizoriu, temporar, putem spune că nu este acea cauză. Și ok, putem aprecia acest lucru dacă rezultatul, copacul, adică ar fi fost chiar sămânța, atunci n-ar fi fost nimic care să facă creșterea și nimic care să crească. N-ar fi nimic care să cauzeze creșterea și nimic care să crească, că ar fi unul și același lucru. Dar nici rezultatul nu e altceva decât cauza.
Nici rezultatul nu e altceva decât cauza, deoarece dacă ar fi fost complet deconectate de cauză, rezultatul nu s-ar putea întâmpla. Deci nu putem spune că copacul este sămânță, dar nu putem spune nici că copacul nu e sămânță. Deci cumva sunt conectate. Și apropo, dacă crezi că ai înțeles lucrul ăsta, n-ai reușit, nu l-ai înțeles, pentru că, ține minte, Nagarjuna, el este foarte fascinat de aceste contradicții. Adică dacă copacul vine din sămânță, atunci la un moment ele trebuie să se atingă. Dar dacă e un moment când copacul se atinge de cauză, de sămânță, atunci copacul ar fi în trecut. Momentul atingerii ar fi în trecut, relativ cu copacul, sămânța e în trecut. Deci dacă au conexiune, acea parte din copac e în trecut, punctul de atingere. Și încercam să mă gândesc la o relație mai modernă a cauzei și efectului, că m-am plictisit de sămânțe și copaci. Și iată o imagine a unei domnișoare care atinge o tastatură. Deci degetul apasă o tastă și tasta e apăsată de către deget și apoi ceva se întâmplă pe ecran. Deci asta e mișcarea degetului declanșează schimbarea pe ecran, deci e o formă mai modernă. Oare schimbarea ecranului depinde de deget? Și dacă da, n-ar trebui să aibă un punct de contact? Și dacă au un punct de contact, atunci acea parte a ecranului care se schimbă are conexiune cu degetul care apasă și atunci cauza e în același timp cu rezultatul, ceea ce e imposibil. Nagarjuna zice, n-ați observat cumva? Nu vă deranjează? Că pe mine mă deranjează cu adevărat. Cam așa e Nagarjuna. Și ce se întâmplă cu adevărat să discutăm? Se, în mod obișnuit am oameni care discută cu minte și îmi zic că asta e tot lucruri intelectuale. Tu ești un fel de filozof care nu știe să facă o ceașcă de cafea. Nu contează în viața reală tot ce vorbești, dar chiar contează pentru că ceea ce crezi că se întâmplă nu se întâmplă cu adevărat. Trebuie să fie altceva. O sămânță nu poate să declanșeze un copac și apăsarea pe o tastă, degetul care apasă, nu poate crea o schimbare în ecran. E imposibil. Literalmente e imposibil. Altceva se întâmplă acolo. Și dacă crezi că ecranul se schimbă pentru că ai apăsat tasta, atunci ai o problemă și în final te va omorî. E o problemă foarte severă. Nu e ceva, o problemă filozofică doar. Deci suntem la ceea ce denumește el partea a cincea. Trebuie să abordăm aceste probleme. A cincea secțiune. Ariana Nagarjuna zice, uite, nu poți să treci cu vederea peste aceste probleme. Trebuie să te gândești la ele și trebuie să faci ceva și să conducă către o anumită acțiune. Și apoi el zice în versetul ăsta, lipsește o linie, un verset aici pe care l-am recuperat. Deci există o problemă aici în acest text. E un verset frumos și foarte important. De fapt sunt două. E ok? Zice așa, că budașii sunt Jikten Gomba. Deci ei sunt salvatorii sau protectorii lumii. Ei au predat Temba, Tengyur, învățăturile și acele învățături sunt Duții, Amirta, sunt nectarul imortalității. Dacă sorbi din acele învățături, nu mai trebuie să mori, nu va mai trebui să mori. Deci el denumește Dharma ca fiind nectarul imortalității.
când oferă diferite învățături, nu a fost o singură învățătură, dar n-a fost nici diferite. Deci toate nectarele imortalității, nectar înseamnă de asemenea să mergi dincolo de moarte, necrofilie și tara a depăși. Deci de aici vine și transportarea din rădăcina asta. Deci nectar înseamnă să treci dincolo de moarte. Deci toate învățăturile pe care Buddha le-a oferit, acele nectare imortalități, de imortalității, acele învățături separate, nu sunt nici separate, dar nu sunt niciuna. Ele nu încep nu se termină înainte de a începe și nu continuă înainte, după ce încep. Și este o implicație necesară dacă ar fi existat de la ele însele. Și el revine la lucrul ăsta din primul verset. Aceeași idee. Și apoi intră în altă idee, foarte faină. Acum, dacă te chinui cu ideile astea, dacă cineva îți spune, uite ce, învățăturile lui Buddha sunt precum un nectar, te pot conduce dincolo de moarte, și în aceeași respirație ar zice că toate învățăturile separate nu sunt la fel, dar în același timp nu sunt nici diferite. Și ți-o spun. Și apoi tu zici, hai mă, încetează să mă mai confuzezi, spune-mi despre ce e vorba. Și el zice, nu, gândește-te, vreau să te gândești la ce ți-am zis. De ce? Pentru că învățăturile lui Buddha devin nectarul imortalității doar pentru ceea care înțeleg de ce nu sunt nici diferite, dar nu sunt nici la fel. Asta e cheia. Deci dacă nu înțelegi că învățăturile n-ar putea fi nici separate, dar nici una la fel, dacă nu înțelegi lucrul ăsta, ele nu o să funcționeze ca un nectar. Și apoi vine această frustrare, un plâns al frustrării frumos, care zice, da, tot nu înțeleg de ce să mor, nu înțeleg cu adevărat de ce o să mor. Și el zice, nu, lucrurile încă sunt ok. Și asta este o alinare din partea lui Nagarjuna. Zice, nu înțelegi, stai liniștit, nu e nicio problemă. Tot ceva bun se va întâmpla. Și asta e al doilea verset aici. Dacă te chinui cu aceste provocări, contradicții, dar niciodată nu-ți dai seama cu adevărat despre ele și apoi mori, el zice, ai putea să ajungi într-o lume unde învățăturile lui Buddha nu mai sunt acolo, nu mai există. Putea ajunge într-o lume unde nu mai există învățăturile lui Buddha. Și ai putea ajunge în această lume unde nu mai există nici discipoli al lui Buddha. Ai putea ajunge într-o lume unde învățăturile lui Buddha nu mai există și nici oameni care urmează acele învățători nu mai există. Și are legătură cu cele trei căi, Bodhisattva, ascultătorii și Buddha și pe cont propriu. Buddha și pe cont propriu sunt cu adevărat Buddha și pe cont propriu? Sunt pe cont propriu? Ajungi pe cont propriu? Nu cu adevărat. De ce? Pentru că au avut mulți învățători în viețile anterioare. Și apoi în viața asta nu au niciun învățător, dar totuși înțeleg. Deci ăsta este acel care înțelege pe cont propriu. Buddha e o exagerare în denumirea lui. Deci asta este un verset frumos. Și zice, uite, că dacă nu înțelegi ceea ce încerc eu să zic, continuă. Chiar dacă ar fi să mori și să ajungi într-o lume unde nu există Buddha și discipolul al lui Buddha, tot o să ai înțelegeri și o să înțelegi vacuitatea pe cont propriu, pentru că ai muncit din greu în viața asta. Chiar dacă nu mai întâlnești un Buddha în viața următoare, chiar dacă nu mai întâlnești Dharma în viața următoare sau oameni care cred în Dharma,
chiar dacă viața următoare ești singur, ceea ce e un loc teribil unde să poți fi într-un loc fără dharma și fără învățători, dar tot ceva bun ți se va întâmpla și vei începe să înțelegi spontan vacuitatea. Deci asta e o linie de alinare, un verset de alinare foarte frumos din partea lui Nagarjuna pentru noi cei care nu-l înțelegem. Ok, hai la următorul verset. Iată poza. Încercam să găsesc o poză care să te ajute să ții minte. În teorie, trebuie să te uiți la pozele astea. Și apoi, uite, în viața asta, continuă să plantezi semințe. Continuă să te lupți cu învățăturile astea, să te chinui cu ideile astea. Nu te lăsa bătut. Chiar dacă nu le înțelegi perfect în viața asta, să te proiectezi într-o viață următoare foarte frumoasă, chiar dacă nu există învățături acolo. Am ajuns. Zice aici partea a doua și partea a treia. Și asta e partea a doua și partea a treia din întregul capitol. Deci ne reîntoarcem la primul context, primul cuprins. Sunt complexe aceste cuprinsuri ale scripturilor antice și intră foarte în profunzime în acest cuprins. Adică te focusezi, dai zoom și apoi dai zoom out, da? Dar acum a dat zoom out la cuprins. Și apropo, zice așa, am ajuns la partea mai mare din capitolul ăsta. Prima parte din fiecare capitol este despre filozofie și ideile dificile. A doua parte din fiecare capitol menționează o carte de Buddha pentru a susține versiunea lui Nagarjuna. Nagarjuna predă vacuitatea, dar Chuni Lama e fain. Ar fi un curs întreg în baza de date și am făcut ceva din el, dar nu l-am terminat. Dar Chuni Lama zice așa, că fiecare capitol prin care Nagarjuna trece are referințe scripturale din sutrele inițiale ale lui Buddha. Poți să te duci să cauți și să găsești aceste referințe. Nagarjuna nu le inventează, ci le extrage din învățăturile lui Buddha care au fost cu 700 de ani înaintea lui. Deci, el ne oferă niște referințe pentru acest capitol și ar fi interesant un exercițiu pentru cei care ați terminat studiul și chiar e corect, eu le-am căutat, dar ia ceva timp, e o căutare mai lungă în baza de date, trebuie să știi și cum să cauți. Și apoi a treia parte din fiecare capitol este titlul capitolului în budism. Titlul este dat la final în sanscrită. Eu l-am pus artificial în engleză la început, dar de fapt în sanscrită și tibetană este la final. Care e capitolul pe care l-am terminat? O investigație a persoanei și ce înseamnă părțile, dharma, incidentele persoanei. Deci ce s-a întâmplat? Am terminat capitolul 18, probabil al doilea cel mai important și cel mai menționat în toate scripturile. La câte clase? Suntem la lecția 6:30 acum. Am trecut de capitolul 18, care este o mare realizare. Dacă nu mai auzi nicio altă înțelepciune de la Nagarjuna, poți să zici am auzit capitolul 18. Probabil ești în formă pentru viața viitoare, indiferent de lumea în care ajungi. Deci este un capitol important. Acum trecem la capitolul 19. Cred că este sexy. Mi-aduc aminte prima dată când am studiat aceste scripturi străvechi, cam în 1975, cu 47 de ani. De fiecare dată când aveau o dezbatere majoră despre vacuitatea, natura timpului, eu mă excitam enorm, îmi plăcea mult. Chiar am avut și un curs la universitate în departamentul de filozofie unde se discuta dacă este posibilă călătoria
în timp și se discuta în termeni foarte științifici. Și eram atât de entuziasmat să văd aceste secțiuni unde Buddha a discutat despre natura timpului. Și uite, am ajuns aici, capitolul 19. O investigare a timpului. Și hai să intrăm direct în el. Să ne focusăm acum oare cele 3 momente, trecut, prezent și viitor, au existență independentă? Sau există printr-o relație relativă, adică trecutul are sens doar relativ cu prezentul și viitorul? Și poți să vezi că el discută în 9 modalități diferite, dar o să se focuseze, în primul rând, o să zică, oare prezentul și viitorul există doar în relație cu trecutul? Ai nevoie de trecut ca să afirmi, că să zici că ăsta e prezentul și ăla e viitorul? Poate prezentul și viitorul să existe fără trecut? Și odată ce acoperă posibilitatea asta, deci, zic din nou, oare prezentul și viitorul există doar în relativitate cu trecutul? Ai nevoie de trecut ca să stabilești că ăsta e prezentul și ăla e viitorul sau au o existență independentă? Oare prezentul poate exista fără trecut sau viitorul fără trecut? Deci, în primul rând, să ia 2 momente de timp, prezentul și viitorul, și să discute relativitatea lor față de trecut. Și apoi le amestecă. Apoi o să zică oare trecutul poate exista fără prezent sau trecutul și prezentul fără viitor. Deci ia un set de 3 și apoi le descrie posibilitățile în grupuri de 1 și de 2. Și este o eroare incredibilă în aceste scripturi unde s-a scris greșit setul de 3. Set 3 s-a scris greșit și l-au schimbat în Sutsen, care se traduce semn, Lakshana. Am citit vreo jumătate de oră până când am dat seama că nu are sens și mi-am dat seama că era o greșeală mai rafinată, pentru că e un cuvânt real, iar greșeala de tipărire era foarte atractivă. Și când mi-am dat seama, am zis, era o greșeală de inscripționare a tabliței. Versetul 1-2, capitolul 19. Prezentul, verbul la prezent și la viitor, dacă acestea două există doar în relație cu trecutul, relativ la trecut, dacă prezentul și viitorul își au existența relativ cu trecutul, în relație cu trecutul, atunci prezentul și viitorul ar trebui să existe în trecut. Deci dacă prezentul și viitorul doar există relativ cu trecutul, adică printr-o relație cu trecutul, atunci ele trebuie să existe în trecut. Pentru că nu poți împărtăși o relație la momente diferite de timp. Dacă ții mâna cu cineva, trebuie să fiți amândoi prezenți în acea zi. Înțelegi? E foarte interesant. Și acum zice altă posibilitate. Ok, dacă nu-ți place asta, hai să discutăm de prezent și viitor. Dacă ele nu există relativ cu trecutul, dacă trecutul s-a dus deja la momentul când prezentul și viitorul vin, atunci cum pot să au ei o relație? Cum pot avea ele o relație? Adică între prezentul și viitorul sunt create de minte prin comparație cu trecutul. Dar dacă trecutul nu mai e și nu mai există, cum poți să mai spui că prezentul și viitorul există relativ cu ceva ce nu mai e acolo? Deci poți să zici că
trecutul și viitorul există relativ cu luna sau cu... Nu contează dacă au trecut, cum poți să stabilești relația cu ceva ce deja a plecat și nu mai există și nu mai este. Asta e primul verset. Am o poză mai ciudată, așa, doar calendare sunt. Deci, 2022, poate 2022 și 2023 să existe. Poți să zici că acest an, poți să zici că există anul ăsta fără anul trecut? Și în cazul ăsta luăm 22 și 23, anul prezent și anul viitor, și îl comparăm cu anul trecut. Poți avea 2022 și 2023 fără 2021? Dacă poți să ai 22 și 23 fără 21, de unde l-ai scos pe 2022? Am adăugat unul la ce și dacă există relativ cu 21, atunci există o linie unde 21 atinge pe 22 și parte din 21 este 22. Deci anul ăsta este anul trecut. Și sună simpatic, sună ca și un fel de bullshit, dar este de fapt o inconsistență serioasă în lumea asta. Și aceste inconsistențe îl deranjează pe Nagarjuna. Și el zice că altceva se întâmplă la mijloc. Și o să explorăm care este acel altceva. Acum trebuie doar să fim confuzați. Și apoi el zice, uite cum îți dai seama. Asta e o modalitate de a preda. Întâi îl confuzează pe student, apoi îl aduce la lecție și apoi îl ajută să rezolve toate inconsistențele. Dacă prezentul și viitorul n-ar exista în trecut, dacă prezentul și viitorul nu pot exista în trecut, atunci cum ar putea exista în sine ele însele? Hai să reluăm. Dacă prezentul și viitorul nu există în trecut, atunci cum pot avea o relație cu trecutul? Cum pot atinge trecutul? Trebuie să fie un punct de contact. Și acel punct de contact trebuie să fie împărtășit, comun, temporar, comun. Am găsit o altă poză stupidă. Dacă dacă prezentul și viitorul nu există în trecut, atunci nu există nicio relație. Dacă denumești prezentul și viitorul partea de sus a clepsidrei și trecutul cel de jos, ar însemna că nisipul nu atinge partea de sus. Cum pot avea ele o relație? Să-ți mai dau o propoziție aici, nu pot să trecem prin toate, că altfel ne ia foarte mult, vreo 10 ani, 15 ani și e ok cu mine, dar oamenii se mai plâng. Dacă luăm exemplu unui blăstar care tocmai ce a răsărit, un răsad, lăstarul din prezent, există un lăstar care a ieșit acum în prezent
Și de asemenea, cauza, într-un fel, sămânța și lăstarul sunt în același timp. Când vezi lăstarul cum se iese dintr-o sămânță care se deschide, cumva le vezi pe ambele simultan. Da, dacă te gândești, parte din lăstar, parte din sămânță care nu a răsărit, poți să o denumim ceva viitor, că se va întâmpla în viitor, că va veni mai târziu, precum vine ceva la poștă, un cec că cineva îți datorează bani. Deci când vezi un lăstar cum iese din sămânță, trebuie să fie o parte din lăstar care e în sămânță ca potențial rod. Putem denumi asta viitor. Și când răsadul pică, copacul pică, poți să denumești asta trecutul acestui event, iar viitorul unui răsad care iese dintr-o sămânță e partea din răsad care încă e în sămânță. Adică va veni în viitor, va fi un copac în viitor. Dar partea din răsad care deja moare e trecutul sămânței. Va deveni trecut. Încep să devii confuz. Ce e viitor, ce e trecut? Moartea încă n-a survenit, deci va fi în viitor. Deci trecutul este în viitor. Iar viitorul e trecut la momentul când devine prezent. Viitorul este trecut la momentul când devine prezent. Ceva e aiurea aici. Trebuie să te gândești. Și apoi ai întrebarea asta, și am pus și o poză aici. Cine e trecut? Cine se întâmplă primul? Trecutul sau viitorul? Viitorul trebuie să se întâmple întâi ca răsadul să crească și apoi să devină în trecut. E adevărat. Gândiți-vă la asta. Poți să te gândești în grupurile de discuție, să stați pe tema asta, până când viitorul nu devine trecut, nu există vreun prezent. Coaceți-o. Profesorul meu, învățătorul meu îmi zicea pur și simplu coace-o. Adică nu avea chef să mai discute. Și dacă urmărim cuprinsul, ceva lipsește de aici. Și l-am completat eu. Dacă încerci să găsești un prezent și un viitor ce nu depinde de trecut, nu poți găsi niciun prezent și niciun viitor. Dacă încerci să cauți un prezent și un viitor care nu se așează pe un trecut, nu vei găsi un asemenea prezent sau viitor. Dar apoi nu ar putea fi nici timp unde să ai prezent și viitor, pentru că ele trebuie să se așeze pe trecut, iar trecutul, prin definiție, deja s-a dus. Deci dacă ceva se așează, se bazează pe ceva ce deja nu mai e, înseamnă că și acel ceva nu mai e. E adevărat, a? Deci dacă ceașca e pe masă și masa nu mai e, înseamnă că și ceașca nu mai e, că trebuie să fie în același timp ca să se rezeme una de alta. E o contradicție aici, ceva se întâmplă. Și apoi, Cioni Lama și mari comentatori, mi-ar fi plăcut ca acest suc verde să fie în trecut, mari comentatori ar zice în continuare că dacă prezentul și trecutul s-ar baza pe prezentul și viitorul s-ar baza pe trecut existent în sine,
El a zis că dacă ar fi adevărat că prezentul și viitorul se bazează pe trecut de la sine, existent prin sine, vei avea aceste probleme. Și care e opusul? Hai să repetăm. Johnny Lama continuă să bage niște fraze adverbiale. Că dacă prezentul și viitorul se bazează pe trecut în sine, de la ele însele, atunci, care e opusul acestei? El dovedește că asta e imposibil. Adică dacă prezentul și viitorul se așează pe trecut de la sine, ele ar trebui să fie și ele terminate, pentru că trebuie să atingă de trecut, iar trecutul e trecut, nu mai e. Deci doar dacă există de la sine, ele nu ar mai fi relația asta, ar trebui și ele să fie trecute. Dar acum, dacă prezentul și viitorul nu există de la sine, se pot baza ele pe trecut și cum ar arăta lucrul ăsta? Ce înseamnă să spui? Vrei să te ajut? Dacă trecutul și prezentul nu ar exista, dacă viitorul și prezentul și viitorul nu ar exista de la ele însele, se pot sprijini ele pe trecut? Da, pentru că întreaga poză vine de la tine. Toate ar fi o imaginație care vine de la tine. De fapt, asta e felul cum există. Toate vin de la tine. Și asta implică că te poți juca cu trecutul. Ceea ce e foarte sexy. Adică dacă ai avut un divorț, știi tu, ai putea, cu multe semințe bune, să o transformi într-o capodoperă. Asta e incitant. Este oare posibil cu suficiente semințe bune să creezi un trecut diferit? Și eu zic că da, pentru că tot de la tine vine. Nu că încerci nu să gândești că n-a fost așa rău, nu la asta mă refer, ci te trezești deodată și zici, oh, mi-a salvat viața ea. Mulțumesc lui Dumnezeu. Și acum facem tranziția către ceea ce vreau eu în lecția originală. Oricum suntem mult în urmă față de structura originală a lecțiilor, dar scuze de tuse, știu că la traducător nu le prinde bine deloc. Da, practic vorbind, e că începem o nouă lecție în mijlocul acestei lecții. Adică ne distrăm în mijlocul acestei lecții, avem ocazia. Iar distracția pentru Cristina e când discutăm despre sanscrită. Deci, există niște cuvinte importante pentru următoarea secțiune și aș vrea să trec prin ele. Primul este kala. Kala înseamnă timp. Se traduce timp. Kala chakra, știți, celebra roata timpului. Prima dată când am încercat să urmăresc Hobbit-ul, m-am plictisit și așa e și un show despre Kala Chakra, cred că. Deci Kala vine din rădăcina străveche, chal, care înseamnă să agiți sau să miști, să agiți. Și rădăcina char, R și L tind să se înlocuiască și asta s-a transformat în car, mașină. Și apoi kel de la accelerator și char de la chariot, trăsură. Deci asta toate implică un fel de viteză, mișcare, transport, transportare, a se mișca undeva. Deci cuvântul străvechi pentru timp în sanscrită înseamnă acel ceva ce se mișcă. Și apoi avem car. Nu m-am gândit și la elefant, dar probabil e adevărat.
Da. Să schimbăm capitolele înainte să începem următoarea lecție. Să schimbăm. Vă dau câteva cuvinte din lecția următoare în care se va vorbi de cauze și condiții. Numele pentru cauză este head to. Ha, rădăcina, care înseamnă să mergi înainte sau să pleci. Indo-european e ge, a merge. Cuvântul gate, go, gate, poartă, go, a merge. Hina din Hinayana e cale inferioară și Hinayana înseamnă că ai trecut, e calea pe care am lăsat-o în spate, așa se traduce, Hinayana. Deci asta e hetu. Și apropo, pronomele la infinitiv, a merge dincolo, a călători dincolo. Aș vrea să fac pratyaya și va fi important în lecția următoare. Cuvântul celebru de la Ken, care înseamnă condiție. Uneori poți să te gândești la ea în mod clasic ca fiind sămânța este hetu și lumina soarelui, efortul grădinarului, astea toate sunt pratyaya, factori contributori și hetu este cauza principală. Deci, pratyaya aici înseamnă pratyaya, prati înseamnă foarte mult, super, și aia vine de la rădăcina e simplu, care este un cuvânt des folosit în engleză. Excelent. Exit, adică ieșire. Ex înseamnă în afară și it e trecutul de la i. Deci, pratea înseamnă factor contributor. Deci ați învățat 3 cuvinte, hetu, pratyaya și kala. Ok, mai avem puțin timp. Să mai facem ceva scurt, apoi încheiem lecția asta și continuăm lecția următoare. Următorul capitol din contextul întregii cărți se cheamă examinarea. După ce am examinat cum prezentul și viitorul se așează sau nu pe trecut, hai să le amestecăm, hai să le luăm invers, cum trecutul și prezentul se bazează pe viitor. Hai să luăm celelalte posibilități, hai să le amestecăm. Și ăsta e următorul verset. Și versetul ăsta zice așa, că se întâmplă aceleași amestecături dacă iei celelalte, aceleași confuzii dacă iei invers. Trecutul și viitorul, cum se bazează pe prezent, obții aceleași Norwa înseamnă nor, de a face greșeli. Deci face aceleași greșeli, da? Aceleași amestecături cu celelalte două tipuri de asocieri. Deci nu trebuie să mai comentez. Și am avut și o poză, uite aici. Am găsit 3 oameni stând în cap, sunt cu capul în jos. Vreau să mă gândesc la el ca trecut, prezent, viitor și dacă îi amesteci, ce probleme obții? Aceleași probleme când examinezi prezentul și viitorul relativ cu trecutul sau trecutul și prezentul relativ cu viitorul, deci aceleași amestecături, aceleași inconsistențe apar.
Și apoi Ciuni Lama zice, știi ce-i drăguț? Că poți lua deschiderea acestui verset, cele două linii, și vi le dau din nou, același capitol, nu verset. Prezentul și viitorul, dacă depind de trecut, atunci dacă prezentul și viitorul depind de trecut, atunci prezentul și viitorul ar trebui să existe în trecut. Asta e primul verset. Al doilea, dacă prezentul și viitorul nu depind de trecut, atunci prezentul și viitorul, cum poți să le mai spui că există? Cum mai poți să spui prezent și viitor? Deci, nu funcționează că depind de trecut și nu funcționează nici că nu depind de trecut. Deși acum îi zice și e simpatic. El doar înlocuiește cuvinte din primele două versete și recită. Deci, dacă trecutul și viitorul depind de prezent, atunci ar trebui dacă depinde de prezent, atunci trecutul și viitorul ar trebui să existe în prezent. Și dacă trecutul și viitorul n-ar exista în prezent, atunci n-ar putea exista deloc, pentru că n-ar fi aici sau relativ cu prezentul. Atunci am avea doar trecut și viitor. Și face un lucru simpatic în care amestecă cuvintele, precum ne-a învățat Nagarjuna și el chiar le scrie Ciuni Lama. Și asta e de ajutor. Și acum, cât timp mai avem? Suntem puțini, am depășit, dar cred că e bine să mai acoperim încă un mic punct care are legătură. El zice, corectat inscripția de la Chu la Sen Chu. El zice că poți să aplici astea oricărui alt trio. Aceeași logică. Sum Tsen înseamnă trio. Ori de câte ori ai trei lucruri. Poți să aplici tuturor alte lucruri care sunt trei în viața ta. Trio. Și dă câteva exemple, Nagarjuna. El zice așa. Când discuți conceptul de calități relative ale lucrurilor, cea mai bună, cea mai nasoală și medie. Asta e un alt set de trei, un alt trio. Același lucru. Ai calitatea medie și cea mai bună se bazează pe cea mai nasoală. Dar dacă cea medie nu atinge pe cea mai nasoală, nu există comparație. Deci parte din cea medie trebuie să fie cea mai nasoală și n-ar fi posibil că cea medie ar fi cea nasoală și ar fi o nouă nasoală. Aceeași probleme cu alte trei. Apoi Ciuni Lama vrea să introducă și el un trio și el zice, cum ar fi Gewami Gewa Lumaten. Ce e asta? Gewami Gewa Lumaten. Karmă bună, karmă nasoală și karmă neutră. Oare există relativă una față de alta sau e neutră că nu e nici bună, nici rea, ci e karmă? Și el zice, nu poți să spui asta, pentru că dacă karma neutră doar există relativ cu karma bună și karma nasoală, atunci parte din karma neutră ar trebui să fie karma bună și karma bună ar fi karma neutră. Parte din karma bună ar fi karma neutră? Da, dacă nu le compari și nu se ating niciodată, atunci karma neutră ar putea fi peștele pe nasul unui om de pe lună. Deci dacă nu le conectează nimic între ele, ar putea cu orice alt lucru să fie conectat. Și încă un trio aici. Mi-a luat mult să îmi dau seama. 1, 1, 2, 1, 3. Cum adică? Zic numărul 1, numărul 2, numărul 3. Nu poți să ai un trio. Nu poți să ai un numărul 1, numărul 2, numărul 3 dacă ele depind de alta, una de alta, că 3-ul va fi 2, dar dacă nu depind, 2-ul poate să fie peștele pe nasul unui om de pe lună și 2-ul să fie peștele, mă rog,
Și se distrează indică aceleași probleme cu orice alt trio. Poți să te gândești la oricare trio. Hustle, Venerabilul Phil. Ok. Am pus un trio și eu. Am căutat și eu alte trio și trio ăsta e de la Olimpiade. Tipul care a câștigat medalia de aur, argintul e în stânga. Nu poți să ai o medalie de aur fără una de argint. Da, oare, sau de bronz, da, oare cea de argint atinge pe cea de bronz sau poți să te joci cu ele? În următoarea, acum ne oprim și următoarea lecție va fi despre să explorăm concepte despre timp în alte școli budiste. Un subiect foarte sexy. Ne-am uitat la timp din perspectiva middle way, calea de mijloc, cea mai înaltă din budism. Dar școlile inferioare au și explicații fascinante la rândul lor despre timp și sunt importante. Următorul ce să studiem vor fi alte explicații ale altor școli budisme despre timp și Nagarjuna le va distruge pe toate. Bun, ne vedem în lecția următoare. Mulțumim. Mulțumesc și celor prezenți. E plăcut. Mă face să fiu mai treaz decât să vorbesc cu un ecran. Ok.